Bună ziua, dragilor, și mult de ziua, Tărescu, o profesor. De asta suntem din lucruri și poate ea. Și... spuneam, hai să vedem să facem două steluți, trei steluți. Da, dar am încercat pentru că am încercat și eu așa. Știi, dar ce? Eu nu am chiar acum. Că e bine, să știi. Da. Era capitolul ăsta cu putere și... da? Compararea puterilor pătrate și cuburi perfecte. Așa! E chiar așa să zic. Compararea... Adică 2 la 3
Da. 2 la 3 -a. Nu, 2 la 7. Adică 2 la 6. Da. Care poate fi scris? Ca 2 la a 6. Ca 2 la 2, tot la 3. Așa, să se spus, da. Și mai poate fi scris, prostii. Nu scris, am să scris. Sau la 3? 2 la 3, să spun la sau. Da. Bun. Ce? Ce? Z egal cu? D. Z. Z. Egal. 27 ori 96. Că 95. Da. Așa. Minus 27 ori 68. Egal cu? Îl dăm în factor comun de 27. Și din 26 pe lângă 95 minus 68. Da. Bine. Egal cu 27 pe lângă 7. Da. Și urmăs 8. Da. 6, 3. 27. 27. Deci 8 și 26, 2. Da? 27, 27. Și egal mai departe cu? Egal mai departe cu 2 la 3 la 3 la. Da. O 3 la 3. 3 la 3, adică 3 la 9. Ah, atenție. O că e în bază, ce-am doar exponenții. 3 la 6. Da, atenție, 3 la 6. Da. Care e egal cu? Care e egal cu 3 la a 3 totul la 9 sau 3 la 2 totul la 3. Da. Următorul exercițiu. Asta a fost registrul numărul de ani. 7. 7, da. Acum 8. De la pagina? 15. 15. Te rog. Arătați că următoarele numere nu sunt păstrate perfect. Că următoare numere nu sunt păstrate
Că ne emoțiile sunt totul. Da. Și am împărțit atât. În rest, nu? Nu avea un moment. Da? Deci, multe grijă. Nu mai facem. Observați, da. Hai să facem observația asta și pentru prieteni noștri. Deci, A plus sau minus B, totul la a doua, deci dacă a trebuie o scădere, diferit de a la a doua, plus sau minus B la a doua. Deci e diferit. Iată, rezultat, nu mai faci niciodată greșeală. Numai că tot la de patru, trei, totul la a doua, e ca a la a doua, ori B la a doua. Sau asupra B. Totul la doua, egal cu la doua și cu la la doua. Deci, suntem atenți, nu mai despre greșeală. Greșeală. În mulțime și la împărțire. Bun. Mai trebuie idei. Trebuie să spală cârba. Deci, trebuie idei. Pătratele sunt perfecte, știi tu în ce cifră se termină? În 4, 6, 0, 5 și... Nu. Și 1. Și 1. Și 1. Dar se termină în 2. În 3, 3, 2, 3, 7 da. Sau 8. N-au nicio șansă. Deci, notează. Numele care se termină, numele care se termină în ultima cifră, cât a spus? 2, parcă? 2, 3, 7. 2, 3, 7 și 8. 2, 3, 7, 8. N-au nicio șansă să fie pătrate perfecte. N-au nicio șansă să nu iasă. Și acum gândește cum mai ce fericit. Păi, mă gândesc că pe 29. Să vezi 29. E ca 3 ori 7. 29? Nu, da, e 3 ori 9. Poate, poate... Să încercăm să gândim la ultima cifră, că vă spunem foarte bine. Deci, 29 ca și cum ar fi cap de 9 la 8. Hai să înțelegem bine fenomenul. Deci, 29, să rețin că 29 la a doua, egal cu 141. Adică ultima cifră este 1. Dar dacă 29 la a doua, cât e ultima cifră? 29, e de parcă m-aș interesa să văd ultima cifră a lui 9. Da. Hai să ridicăm de 9 la 14, de care e ultima cifră.
Deci 9 la 1 este? 9 la 1, 9. 9. 9 la 2, ultima cifră? 81. 1. 9 la 3? 9 la 3. Ca și cum am înțeles cu 9. 9 la 1? 9. 9. A, nu, de ce? Și de acolo punem cu un de bară. 9 la 4? 9 ori 9, 1, ultima cifră. Exact. Și ce observă? Poate să repede. 9 și 1, adică e 2 din... Da. Lungimea cifrului este din 2, da? Da. Deci, când e la pară, la putere pară, ne dă ultima cifră 2. 1. 1, corect. Deci 9 la puterea 2K, 2K, adică e multiplul de 2, este ultima cifră din punct de puncte, 1. Și 2K plus 1. Așa. Și 2K plus 1, 9. 9. Bun. Hai să vedem 14. Ce fel de număr este 14? 14. Cum am putea scrie 14? A 2 ori 7. Corect, corect. Și acum zicem 2, 29 la puterea 14 este egal cu 29 la puterea 2 ori 7 plus 0. Plus 0. Multiplu de 2. Da. Și ultima cifră e 1. Exact. Egal cu punctul de punct, ultima cifră este 1. Și am terminat-o cu cine? Cu... cu 29. 29. Hai să vedem punctul de 26. 26 e la 6. 6. Ia să vedem 6 la 1, ia descoperă. 6 la 1, 6. Da. 6 la 2. Tot 6. E 30. Deci 6 la orice putere, cât este tot? 6. 6. Așadar, hai să facem de aici și trebuie să zicem așa. 29 la 14, adică... un număr lung cu... da, cu 1 la sfârșit, plus... plus un număr lung cu 6. 6 la sfârșit. Și când mi-a venit? Vine 7. Un număr lung. 7 la sfârșit. Și nu poate fi pătrat. Nu poate fi pătrat. Da? Deci rezultă nu este pătrat perfect. Da? Că se cadrează ce am spus noi ca idei. Da. Acum face meticulos de greșitul din greșitul, nu? Da. Așa ne-a propus. Poftim. Mergi mai departe. Bine. Adică aici o să vină un număr lung. Da,
29 cum ar putem zice? A, pe 29 ori putem scrie ca 29. Nu poate să mă întâlnească la regrete de că să pierdem timpul. Merge o dată și... E 4 ori. 2. 4 ori, 8, rămâne 1. Deci, 14? Restor. 14 ori 2. Așa. Deci 29 se scrie din 14 ori 2 plus 1. Adică ultima cifră e 4. Deci ultima cifră este 4. Așadar, din 14 la 29, hai să știm că ați văzut că este 14 la puterea 2 ori 14 plus 1 plus 19 la puterea tot așa. Da. Să vedem dacă e 29 la de 9 are și plus tot 2. La 9... La 9... La făcut. Da, am făcut. Și vine 9, 1, tot de 2. A, așa, 2 ori 14. Plus 1 și egal cu un număr cu 4 corect plus un număr cu ultima cifră 1 cred că 9 cred uite, 9 la 3 face 9 9, 9 la 2, 1 deci la tâia, pentru 10 ori 1, e 9. Da-i bine? Da. Deci puncte, puncte, 9. Pe 9 și de la numărul 1, cu ultima cifră, 3. Corect. Și ce știu? Că nu, 3, nu. Că se termină în 3, nu mai se poate face. Nu, așa. A, B, C. 54 la 28 plus 55 la 28. Acum, la 4 știm că exact. Și asta vine 5, pe 28. El putem scrie ca 2 ori 14. 14 plus 0. 0. Plus deci, nimic. Așa. Deci 54 la 2 ori 14 plus 50 la 5. Da, de la 5. Dar tot de la 2. Nu știu cum arată. Poate e altceva. Ia vezi. 5 la 3. 5. 5 la 2. Tot 5. Da. 5 la 3, tot 5. Deci, clar, da. 5 tot 3. Da. 55 la 2... 28. Nu ne interesează, la 28 da. Nu trebuie să păstra nimic. Egal. Și egal cu numărul lung. Numărul lung cu ultima cifră, cât era? 6. 6, da? 6. Plus. Un număr lung cu ultima cifră? 5. Așa. Și vine 11, 1, ultima cifră. A, dar 1 nu-mi place. Când e 1, există riscul să fie plăbdășorul, da? Da. Mare mică greșeală. Cred că da. Mai vedem o dată. Să vedem noi să vedem și cauți la mine. Da. Deci 54 egal cu la 22 ori 14, da? Da. Ei, și la 4, 4 la 3, 4, 4 la, la 2, 16. E 6, nu? Da. La multiplu de 4. Și plus 5. Am urmărit putere cu 5. Deci, 5. 5 cu 6, 11. Pare rău, nu? Da, cred
e o greșeală, că se mai... Păi sunt, sunt greșeli. Nu se poate că mancare se termină în 1, există posibilitatea să avem pătrate perfecte. Când se termină în 2, 3, 7 și 8. Cum au fost bune înainte. Deci îi spunem semne de întrebare. Îmi pare rău. Și de ce am putea modifica? Dacă ai zis la lungul 28, să fie 29 ca mai înainte, rămânesc cu 1. Și terminam cu 1, 1 și cu 5, 6. Ei, dar și la 6 există 3 6. Da. Care e pătratul perfect al 6, nu? Cât aici e greșeala, o lună de 4 să fie altceva. Da. Eu nu-i spectat, am 2 la 21, am 2 la 14. Deci, alt număr luat aici. Încât, dacă l-am luat pe 55, care e 5 tot timpul, să fie dat ori 3, ori 2. Știm la putere, ori 3, ori 2. Și atunci am fi răspuns corect. Dar și înseamnă semn de întrebare. Nu ne ocupăm cu modificarea lui, ci important este că nu. Nu-i putem de răspuns. Da? Mergem mai departe. De. De. 32 la 20 plus 23 la 20. Aici la 2 știm că vine 1, 6, 5. Deci hai să facem ciclul, da? Deci de la 1 la 2. 2 la 2. 4. 2 la 3. 2 la 6. Da. 2 la 5. 2 la 5. 2. Chiar ce 2. 2. 3. Corect. În concluzie, 2 la 4 ca. Din 4 la 2 la 3 la 4 ca. Se termină cât 2 la 4 ca? În 6. În 6, foarte bine. Să nu mă rog, în 6. 2 la 4 ca, plus 9. Se termină în 8. Nu, în 2 la 4 ca plus 2 se termină în 4 și 2 la 4 ca plus 3 se termină în 8. Bun. Și acum pe 20 ăsta, cum îl zicem? Zicem ca 2 ori 10, dar noi cu 4. Și ultima... A, 4. 4 ori... 5. Da, 4 ori 5. Deci zicem, 32... La 4 ori 5. 5. Deci egal, 32 la 4 ori 5 plus... Plus. Acum la 3. Exact. 3 la 3. 3 la 2, 9, 3 la 3, 7, 3 la 1, 3 la 9, 3 la 4, 1, da. 3 la 5, 3 și de aici 3 la 3. Da. Și atunci vine 2. 3 la 4, 3 la 4. Da. 3 la 4 ca este egal cu 1. Deci 3 la 4 ca egal cu numărul 1. 3 la 4 ca plus 1 este egal cu numărul care are ultima cifră 3. Da. 3 la 4 ca plus 2 egal cu 9. Da.
3 la 4 ca plus 3 egal cu 7. Și acum, pe 22, îl putem scrie ca 4 ori 4 ori 5 plus 2. 4 ori 5. Adică 20 plus 2. Da. Nu? Da. Deci egal cu 23 și atunci ultima cifră este
2 ești plus 2. Da, 2. Și versul 5 face 7. Nu, mai 2. 7. Da, aici. Atât este aici. Deci n-am 3. N-am exercițiu? Nu. No. Nu. Hai să vedem. Cum spune el și se uita la asta, ne gândim. Da, ia să vedem. Ce și spune nouă? Ordonați-vă că torna merele. Da? 2 de la toată, 484, da? Ei,
E clar că e mai mare de nevoie de la prima. 22 la a doua. Asta care este acum? Nu. No. 2 la 22. 2 la 22. E cel mai mare. Da. Și față de 222? Deci mai întâi e 2 la 22, după 222, după 484, nu, mai întâi 444, după 222 și 8. Nu, stai de plus. Da, crescător zisea. A, crescător, 16. Așa, deci 16. E mai mic decât... E mai mic decât 222. Decât 222. 484 și 2 la 22. Mai mic decât 2 la 22. Adică asta ar fi ordinea. 2 la 2 la 2, 2 la 2, egal cu 2 la 2 la 2, nu? Da. Care e mai mic decât 222? E mai mic din 484 și 2 la 22. Terminat de aici. Următorul. 10. Comparați numele. Amic. Doi la 48. Cu 3 la 32. La bază nu putem face nimica, așa că pe 48 îl descompunem. Corect. Mergem prin 2. Prin 2. Și 4. Mai mergem încă o dată prin 2. O dată. După iar 2. Merge de 6 ori. Prin 2, da. Prin 2. 6. Tot prin 2. 3, 3. Adică 48, că putem scrie ca 2 la 4 ori 3. Da, da, 4 ori 3. Și pe 32 merge prin 2. Da. Merge o dată, rămâne 12 și merge de 6 ori. Da? După iar merge prin 2, prin 8, iar prin 2, 4, iar prin 2, 2 și 2. Adică 32 e 1, 2, 3, 4, 5, 2 la 5. Așa, 32. Care poate fi 2 la 4, 2. Face ca 16 ori 3 și ia 16 ori 2, nu? Da. Și ne ducem 3 de 5 ori și vine 2. De fapt, am face pe mare din zonă cu valori. De 2 la 4, 2 la 5, e 2 la 4. Da. Și vine 2 la a 3, totul la 16. Da, da, 3 totul la 16. 3 la a 2, totul la 16. Acum rămâne să comparăm doar 2 la 3 și 3 la 2 și vine 8 și 9. Adică ar fi 8 la 16 față de 9 la 16, nu? Da, da, așa. Și imens. Termin. Da. B. B. 3 la 27 cu 5 la 18. Pe 27 putem scrie ca 3 ori 9 și pe 18 ca 2 ori 9. Și vine 3 la a 9, tot, nu, 3 la 2, totul la 9. 3 la 3. 3 la 3. Și 5 la 2, totul la 9. Și acum rămâne să comparăm 27 la 9 și 25 la 9 și mai mare.
are 27 de ani. Nu mai are. Ce? 2 la 60 cu 3 la 37. Pe 60 îl putem scrie ca 2 la a 10-a, totul la 6-a. Și pe 3 la 10 putem scrie ca 3 la 6-a, totul la 6-a. Deci 2 la 10-a. Și 3 la 6-a, totul la 6-a. Și vine 2 la 10-a. Acum e comparat cu 2 la 10-a. 2 la 10-a și 3 la 6-a. E mare. Nu ne putem să calculăm. Da, putem pe 5 ori 2. Da, 5 ori 2. Și pe 6, 3 ori 2. Da? Ne zicem. Da. Și vine 2 la a 3, la a totul la 5. Nu, 2 la a 5, a totul la 2. Da. Și 3 la a 3, a totul la 2. Și vine 2 la a 5, care e 32 la 2. Nu, e 32. Atât. Că a 5 e 32. Da. Da, și 27 la 27. 32 că nu mai e 27. Da. Deci, 32 la 2, mai mare. Adică 32 la... A fost și 6. De la început. Da. Primul, 2 la 60. Că ce trebuie să facem pe 2 la 60? E mai mare decât? E mai mare decât 36. Că mai departe? De. 2 la 69 cu 3 la 46. Descompunem. Hai să descompunem. 69. Și merge prin 3. Prin 2. Iar 3. 23 e numai prim. Da. Pe 69 înseamnă că e egal cu 3 ori 3, 23. Deci 69 e egal cu 2 ori 23. Și 47, deci prin 2, 23 și a 23. Adică 47 e egal cu 2 ori 23. Adică 2 la a 3, totul la 23. Și 2 la a 2, totul la 23. Și 3 la a 2? 3 la a 2. Așa. Și 2 la a 3 vine 8. Da. La 23. Și 3 la a 2, 9 la 23. Adică e mai mare 9. Așa. Să rămânem.
și acolo și acolo. Nu? Da. 3 la 2. La 3. La 3. 3 la 3. Asta este. Adică 4 la 3, 12. 12. Nu? Da. Și acum, zice, 2 la... 2 la... 12. 84 sunt partea la 12. Ia vezi tu. Merge de două ori. Sau de trei. De două ori, 4. Cât merge? Da. Nici o parte exactă, 24 de să parte. Cred că 7 ore. 7 ore și 7 ore. 2 ore. 14, 4 și 1, 7 ore, 17. Da. Cred că și 400. Am acoperit 2 ore la 2 ori 3 și 7. Așa, dar zicem 2 la 7. 2 la 7, totul la 12. Așa. Și 5 la 37. Așa. Cât este? 3, 6. Poate că 3, 6 la 12. Se împarte sigur. De-aia am cel mai mare divizor pe unde. Câteci? Face 3, cred că. Nu merge 3 ori? 3 ori, 12 ori, 3 ori, 6. Deci 5 la 3, da? 5 la 3, totul la 12. La 12. Și atunci ne compara cine? Noi la 3. Și 5 la 3. Ce? Ne faci 2 la 7. Aș face cât? 5. 2 la 3 ori 2 la 4. Nu? Deci 2 la 7. Este 2 la 3. Ori 2 la 4. Și 2 la 3 ori este? 8. Da. Ori? Aici. Și mulțim. Deci 128. Echivalent cum asta este 128. Comparativ cu? 5 la 3, 5 la 5, 25, ori 5, 125. 5. Cum este 128, 125? 128. Mai mare. Adică, de la început, 2 la 84, 2 la 84, concluzia este. E mai mare decât 3 la 47. Decât 5? 5. La 36, da? Decât 5 la 36. Foarte elegant, interesant. Hai să mergem o dată. Am luat. Am descoperit cum descompus pe 84 și pe 36. Am constatat că arată într-o formă de asta pe care am văzut-o. 2 la 2, 3 la 7, 2 la 2, 3 la 2.
Sfântul Comunie, 12. Și ăsta, acel mare din Sfântul Comun, le împarte pe amândouă. Și pe 84 și pe 36. Pe 84 împarte și îi dă... Pe 84 împarte și îi dă... Ai văzut de... Pe 36 împarte și îi dă pe 12. O știți că chiar am spus și noi acum. Am... Poate ieșiți la o margine, așa ne-am propus, și să vedem exact la fiecare ce putem spune. Și acum, suntem la etapa când comparăm două puteri cu baze diferite și cu exponenți diferiți. Daria, 3 la 27 și 5 la 18 de comparat. Da. Este greu să facem 3 la 27. E 3 de 27 de ori. Este imens numărul. Putem să facem 3 la 2 și 3 la 3. Ca să vedem ultima cifră, da? Dar nu la asta ne gândim, nu la ultima cifră, ci în clipa asta trebuie să comparăm peste două numere, 3 la 27 și 5 la 18. Și aici 27 asta este 3 ori 9. Da. Uite, da, era. 27 e 3 ori 9. Și 18 e 2 ori 9. Și acum, de la proprietățile puterilor, pe 3 ori 9, te scrii 3 la 3 tot la 9, iar cel la 5 la 2 tot la 9. Și în felul ăsta ne-a ieșit că, având 9 și 9 amândoi, astea două numere având exponentul 9, comparăm pe 3 la 3 cu 5 la 2. 3 la 3 face 27 și 25. Și baza care e mai mare indică numărul respectiv. Mai facem încă unul și urmărește și tu și pe urmă ne oprim și reluăm la discuția. Cât e ceasul? 5. Hai să facem cu unul ca să vadă și dar de ce am ne facem. E? Cât? Cât? 3 la 42. 5 la 28. Dacă ar fi... Să vedem, să le comparăm, da? Dacă ar fi să calpezi 3 la 42, dar știi de mare ar fi asta? Imens! Imens! Ochiul nostru nu poate... Sau mintea noastră nu poate să-l cuprindă. E 3 ori, adică de 42 de ori. Iar 5 la 28 și el e foarte mare. Deci calculul în sine nu se pune problema. Și atunci apelăm la șmecherii. Pe 42, ne amintesc că am luat dar te învăța să se desfășoare un număr. De fapt, hai să vom altfel. 42 egal cu 6 ori 7. Și egal cu 6 la rândul este 2 ori 3 ori 7. 28 este 4 ori 7. 4 ori 7. Adică 2 la 2 ori 7. Și cel mai mare divizor comun, adică cel mai mare număr deștept, care le împarte pe amândouă, adică care se împarte la amândouă, e 2 ori 7. Că dintre cei comuni,
dintre cei comuni, luăm și puterea cea mai mică. Deci egal cu 2, ori 7. Numai dintre comuni, nu ca la multiplu, și comun și necomun. Și facem 14. Întrebarea mea, oare 14, 42 se împartă la 14? Ia faci și se rău. 42 dacă se împartă la 14. Da. Și merge de câte ori? De 3 ori. De 3 ori. 28 se împartă la 14? Da. Merge de 2 ori, da. Și atunci eu am să iau așa, iau un an alta și le compar. 3 la puterea 14 ori 3, așa. 42 l-am scris ca 14 ori 3. Și vecinul său, 5 la 14 ori 2. Dar avem o șmecherie, când apare exponenții aceștia înmulțiți, ei provin de la o putere la o altă putere. Deci când avem așa, 2 la 3, totul la 4, înseamnă așa, ăsta de sus, îmi spune Victor să repet 2 la 3. Repet o dată, 2 la 3. Iar așa. Încă o dată, încă o dată, încă o dată. Că exponentul ăsta îmi indică de câte ori înmulțesc baza asta prin ea însăși. Da? Doi, ceva la a patra înseamnă asta, ori asta, ori asta, ori asta. De câte ori? De 4 ori. Și cât face? Aici sunt 3, 2 de, dar de 2, de 3 ori. De 3 ori, de 3 ori, de 3 ori, și adunăm. De câte ori? Dacă l-aș scrie pe ăsta de sfârșitul, am zis 2 ori, 2 ori, 2. Iarăși, 2 ori, 2 ori, 2. 2 ori, 2 ori, 2. De câte ori vine în total? De 12 ori. Ei, 3 plus 3 plus 3, da? Atunci zic aici, 2 la puterea a 12. 3 ori 4 egal cu 12. Așa se dică o putere la o altă putere. Se copie baza și se mulțesc aceste doi. Dacă ea e înmulțiți, înseamnă că poți să reagezi oricum vrei tu. Noi aici avem înmulțiți. Și fiind înmulțiți, înseamnă că vin la o putere la o altă putere. Mă întorc înapoi. Deci fiind înmulțiți 3 ori 4, 12, eu pot să aranjez 2 la 3-a totul la 4-a sau 2 la 4-a totul la 3-a. Tot 12 face 3 ori 4. Întrebarea mea, cum crezi că e avantajos să-i aranjem aici? 3 la 3-a totul la 14. Așa, 3 la 3-a totul la 14. Deci, nu? 5 la 2-a, totul la 14. 5 la 2-a, totul la 14. De ce ai făcut așa? De ce ai propus așa așa pe mine? Ca să avem același exponent. Asta e. Să avem același exponent. Și acum, bazele vor grija ce nimeni mai mare. Calculăm doar 3 la 3, care face 5 la 2. Așa. 3 la 3, care face 27 la 14. Și 25 la 14. Și 25 la 14. Finalul, aici este ușor de observat. Cine e mai mare? 27 la 14 sau 27 la 14? 27 la 14, pentru că are baza mai mare. Și acum, toată descoperirea noastră bate aici. Înseamnă, dintre numele SD la 45 la 28, care e mai mare? 3 la 42. 3 la 42. Deci, hotărârea noastră este 3 la 42. E mai mare decât 5 la 28. Da, am reașteptat și la chestia asta, noi să luăm de la ușor acum de la margine și să... E văzut, Ștefania, cât de ușor este, da? Se ia ghișit de ghișit, ușor, nu pășim niciunul. Pe la care l-ai întâlnit și nu merge, insistăm până când îl rezolvăm. E văzut, mi-ai văzut prin soft. Nu?
visez și ești acum ajuns pe rezolvă. Da, puteri acustic, propagarea puterilor, dar ești cu urmă așa. La revedere! La revedere!